E Halloween-ul astăzi sau cum se cheamă, dar ziua asta pentru mine altceva înseamnă. E ziua în care s-a născut o mamă, căreia îi cânt în ultima zi de toamnă. E mama mea, e cea care mi-a dat viață, prima care mi-a zis spune-te și învață. Poate mi-a dat și o palmă, dar ea mi-a dat speranță să fiu cine sunt în lumea asta hoață. Poate am luat bătaie de la tine, nu mi-aduc aminte. Poate nu mi-ai zis ce simți prea des prin cuvinte. Poate nu am de la tine tot ce îmi doresc, dar te iubesc mult, mamă, și te apreciez. Iartă-mă că nu te-am ascultat și fumez, iartă-mă că sunt nervos și te enervez. Știu că nu-s perfect, dar încerc să-ți demonstrez că-mi pare rău, te-am dat în spate ca să mă distrez. Îmi pare rău că m-ai văzut pe prima oară, îmi pare rău că m-ai văzut jos alaltă seară. Îmi pare rău că a trebuit să doară, să apreciez că mi-ai oferit o școală. Ai fost afară, ți-a fost greu printre străini, dar ne-ai făcut pe noi mari și te iubim. Ne-ai purtat loc și de mamă și de tată, le-ai purtat loc de băieți la fete și mie de fată. Nu pot înțelege cum poți fi doar o persoană, tu ții loc de hrană, de apă și de haină. Și dacă n-am avea nimic, n-ar fi o rană mai mare decât să te pierdem pe tine, mamă. Doar o persoană, dar cea mai importantă, stresantă ca o mamă, dar calculată, distrată și distantă, acum apropiată. Mă bucur că ne-ai făcut pe toți și totodată. O să mă revanșez că ți-am greșit atâta vreme, de rele pe care le-am făcut mult prea devreme, de lene, de lipsă, chiar și de semne, de tovărășii și de atâtea probleme. Mă bucur că ești în fața mea și că-ți cânt, mă bucur că am scos pe cineva din gând. Mă bucur că sunt acasă și că ești bine și-ți promit, mămica mea, că o să am grijă de tine.